Salut! Astăzi facem o scurtă prezentare a camerei de supraveghere cu IP PNI IP541W cu fir și wireless. Care sunt avantajele principale ale acestei camere? Wireless-ul, bineînțeles, și un alt avantaj foarte important este acela că este și motorizată. Facem un unboxing, prezentăm cutia prima dată. Ambalajul este foarte bine definit, are și o etichetă care este necesară la comercializare pe piața din România. Pe părțile laterale găsim caracteristicile principale ale acestui produs în engleză și în limba română. Haideți să desfacem un pic, să facem și un unboxing pentru a vedea ce se află în cutie. La prima vedere găsim un manual destul de stufos, zic eu, dar pentru cine a mai configurat setări generale de rețea se va descurca. În interior găsim camera, după cum se vede camera rotativă în ambele sensuri. Găsim aici o mufă de rețea LAN cu care putem face setările preliminare, mufa de la antena wireless pe care o vom prezenta mai târziu în pachet, o conexiune pentru legarea acestei camere la un sistem de alarmă, este un alt avantaj important, și o mufă audio pentru un microfon suplimentar și o mufă de alimentare. Pe lângă acestea, în colet mai găsim alimentatorul, un alimentator de 5V, un suport de perete care permite un reglaj foarte precis al camerei, un CD cu software și cu câteva instrucțiuni de instalare și de utilizare, un cablu scurt de rețea și antena wireless. Pe lângă acestea mai găsim și șuruburi de montaj pe perete ale acestui produs. În 5 minute am setat camera cu IP PNI IP541W, am conectat-o la rețeaua wireless pentru a o putea controla dintr-un browser de pe un telefon sau chiar de pe un calculator din softul cu care vine aceasta în colet. Mai multe lucruri pe care trebuie să le reamintim despre această cameră ca și informații ar fi faptul că este motorizată, faptul că se poate mișca în plan orizontal undeva la 300 de grade, iar în plan vertical undeva la 120 de grade, mișcare mai mult decât suficientă pentru a acoperi o zonă foarte mare de lucru. Pe lângă aceasta, ce funcții mai are? Camera permite vizualizare pe timp de noapte, având LED-uri cu infraroșu, distanța de lucru fiind undeva la 10 metri. Rezoluția maximă cu care această cameră filmează este de 640x480, de faptul că se poate conecta prin wireless, în acest fel eliminând alte cabluri suplimentare pe care trebuie să le trageți până la ea. Este un atu foarte important. Singurul lucru pe care trebuie să-l faceți este doar să o conectați la o alimentare, să aveți o priză de 220 normală ca în orice casă. Un alt avantaj, putem să așezăm această cameră, să o montăm cu fața în jos din meniu, putând fi setate opțiunile de flip, de întoarcere a imaginii de sus în jos, și o altă opțiune foarte importantă este și aceea de a întoarce imaginea în oglindă. Faptul că poate fi accesat de pe orice browser de internet, de pe orice telefon cu Android sau cu sistem de operare iOS, de pe iPhone, mai bine spus. Poate fi downloadată aplicația by Smart Eye din magazinele de aplicații de la Android sau de la Google sau de la iPhone. Un alt avantaj este și faptul că poate fi conectată la un sistem de alarmă, poate să trimită poze la un anumit interval sau poate să trimită poze pe un anumit server în cazul în care este setat o alarmă de mișcare, adică dacă detectează mișcare, face o poză și o trimite pe un server de mail.
Cu ajutorul softului cu care vine în colet, și anume cel pentru Windows, se pot face înregistrări video programate sau continue, aceasta doar cu condiția de a fi conectat softul direct la camera web. O să facem și o mică prezentare de pe un telefon. Am instalat deja softul, am făcut setările, am intrat în browser. După cum vedem aici găsim, este chiar imaginea pe care o filmează camera noastră. De aici putem să mișcăm camera în ce direcție vrem noi. În sus, în jos, stânga, dreapta. După cum se vede, și imaginea se mișcă pe telefon în funcție de mișcările pe care de comenzile pe care îi le dăm din softul ei. Drept urmare, pentru cei care doresc să își supravegheze garajul, casa, camera sau orice alt obiectiv și nu vor să se complice foarte mult cu un sistem de supraveghere profesional, aceasta ar fi varianta cea mai bună de utilizare, deoarece nu se trag și nu se conectează foarte multe cabluri, poate fi accesată de pe internet de oriunde, este ușor de instalat, este motorizată, lucru care permite supravegherea unei suprafețe foarte, foarte mari, vine cu toate accesoriile în colet și filmează pe timp de noapte. Recomandarea mea este să cumpărați această cameră cu supraveghere PNI IP541W pentru că își face treaba foarte, foarte bine. Vă mulțumesc și ne vedem, ne auzim data viitoare.